cunoștințe, știam cum ei lucrează, mi se părea ceva wow și am zis, da, eu am terminat dreptul, eu vreau să merg pe chestia asta. Și am zis, stai puțin, că nu e chiar tot ceea ce îmi doresc eu. Aveam mai întâi eu foarte multe de învățat până să intru între alți oameni și mai ales de alte naționalități și alte culturi. În primul rând trebuie să ții cont că aici sunt băutori de ceai și de cafea. Și ăsta este primul lucru la care trebuie să te gândești dimineața la 9. Adică să fii sigură că la 9 dimineața tu ai cafeaua servită la eveniment. Cred că niciodată nu trebuie să te oprești. Și dacă ți se pare că acum faci ceva și că ești departe de a-ți realiza visul sau de a pleca într-o altă direcție, nu spune niciodată nu. Bună, Irina, bine ai venit! Bună și bine te-am găsit, Diana! Ce faci? Cum ți-ai început ziua astăzi? Suntem aproape de finalul ei, deci pot să te întreb cum a fost ziua ta. Să știi că a fost una destul de obositoare. Ne apropiem de evenimente și cu munca am avut ceva de tras astăzi. Apropo de evenimente, încep puțin așa cu mijlocul. Spune-mi un pic cu ce te ocupi tu, ca să înțeleagă și cei de acasă contextul în care vorbim. Sunt Marketing and Communication Manager pentru o companie din Dubai. Organizăm 2 evenimente anuale. Suntem un fel de intermediar între producătorii de content și cumpărătorii de content. Ca să facem așa Warner Brothers produce, Netflix cumpără. Și atunci noi suntem the middleman între ei. Hai să ne uităm un pic în spate și să vedem cum ai ajuns tu să faci ce faci astăzi. În principiu, ai început să lucrezi de foarte mică, aproape de la 15 ani. Aș vrea să îmi povestești puțin ce îți amintești despre tine cea de atunci și care erau visele tale, ce-ți doreai să realizezi în viață. Am început de atunci pentru că mi-am dorit să fiu independentă. Vin dintr-o familie modestă, mai am și o soră și atunci am încercat să-mi ajut și părinții, dar să fac și ceva pentru mine. Și am fost foarte ambițioasă. Cred că asta de fapt m-a ținut de atunci și până acum. Am fost foarte ambițioasă și întotdeauna am vrut să reușesc ce mi-am propus. Mi s-a spus că dacă voi pleca la facultate și nu voi rămâne în Pitești, în orașul de unde sunt, va trebui să mă gândesc la o soluție pentru că părinții mei nu puteau să-mi ofere și plata facultății și să stau acolo. Și am zis, ok, atunci voi începe eu să fac chestia asta și voi pune bani deoparte ca atunci când vine timpul să plec la facultate să am ce să fac. Care a fost cea mai importantă lecție pe care ai învățat-o de la părinții tăi? Să nu cedezi niciodată, să nu renunți. Asta mi-au spus de fiecare dată, eu fiind prima fată, copilul mai mare, întotdeauna trebuia să am eu o ștafetă, să zic așa, de dat pentru surioara mea mai mică și eu trebuia să-i arăt că se poate și că poți să faci asta. Și atunci am încercat să mă țin de ce m-au învățat și să-i arăt și surorii mele că, într-adevăr, ce vrei, reușești. Dar a fost vreun moment în care tu ai vrut să renunți și părinții au spus nu se poate, trebuie să mai încerci odată? Când făceam sport, am făcut niște sporturi de performanță și au fost momente în care mi-am spus nu mai pot să fac și să mă duc la școală, să fac și sport, trebuie să găsim o cale de mijloc pentru că eu nu mai pot. Și atunci mi-au spus, nu, hai să vedem, mai poți puțin, hai să vedem până unde mai poți. Și am reușit, adică până am terminat liceu am reușit să le echilibrez și să le fac concomitent. Unul dintre joburile tale importante a fost pentru o companie americană pe nume Basic Lead. Cum s-a întâmplat să ajungi să lucrezi pentru prima dată în afara țării, tocmai în Statele Unite ale Americii? A fost un moment destul de amuzant pentru că am avut o cunoștință ce lucra pentru compania asta, aveau nevoie de un intern pe vremea aceea doar pentru un eveniment. Și am zis, ok, asta este șansa mea, m-am dus pe gratis, totul a fost de la mine și am zis, dacă acum arăt ce pot, asta este șansa mea să intru în compania asta. Nu știam nimic despre cum lucrează ei, ce fac, cum este evenimentul, ce este evenimentul. Am avut 48 de ore de la dispoziție să înțeleg ce se petrece.
nu știam, eram pierdută, nu știam ce se întâmplă. Și am reușit să intru, am dus evenimentul 4 zile la bun sfârșit și peste o lună de zile m-au sunat să-mi spună că creează un post pentru mine, un post ceea ce nu exista. Cred că a fost un prim pas foarte mare în cariera ta, dar aș vrea să ne uităm un pic la cum ai ajuns tu să faci evenimente și să fii atât de bună în acest domeniu, tu fiind absolventă de drept. Asta a fost prima mea experiență. Am terminat dreptul, era fix după ce am terminat în dreptul în 2012. Aveam cunoștințe, știam cum ei lucrează, mi se părea ceva wow și am zis, da, eu am terminat dreptul, eu vreau să merg pe chestia asta. Mă duceam, încercam să găsesc companii cu care să lucrez în avocatură, făceam internship-uri, muncă pe gratis, că așa era atunci la început. Și am zis, stai puțin, că nu e chiar tot ceea ce îmi doresc eu. Și m-am dus, am căutat evenimentele, mi se păreau wow, mi se părea ceva ce, ok, dacă ajungi să cunoști persoanele din spatele companiilor mari, cum sunt Warner Brothers, NBC Universal, pentru mine era ceva și am zis, ok, asta vreau să fac. Și mi s-a oferit șansa asta, ceva ce nu credeam vreodată. Câți ani aveai când ai început să lucrezi pe bune în industria aceasta? Păi, 2012, deci aveam 22 de ani. O vârstă fragedă, am putea spune, pentru timpurile pe care le trăim și pentru momentul în care tinerii din ziua de astăzi încep să-și asume responsabilități mai serioase. Tu deja plecai la 22 de ani pe un alt continent și între timp a urmat Paris, apoi Dubai. Practic ai lucrat și ai interacționat cu foarte multe culturi și mi-ar plăcea să știu cum s-a transformat în timp percepția ta despre cultura noastră în raport cu alte culturi și cum te raportezi acum la ea. Am avut foarte multe de învățat și la început să știi că a fost destul de greu. Eu la început eram tânără, aveam mai întâi eu foarte multe de învățat până să intru între alți oameni și mai ales de alte naționalități și alte culturi. Și am stat, primele luni, țin minte că am stat și am ascultat să văd fiecare ce face, fiecare cum face, cum se expun problemele, cum învață fiecare din chestia asta. Și mi-am dat seama că și eu pot să fiu așa și pot să merg mai departe odată cu ei. Și atunci am înțeles că sunt mică și acum este momentul ca eu să învăț. Și a fost, mai ales când am ajuns și în Paris, erau alți oameni, altă mentalitate. Erai văzut diferit, dar pentru mine cel mai mult a fost schimbarea cu Dubaiul, pentru că atunci am trăit cu totul și cu totul o altă poveste. Altă civilizație, media are și partea ei în care expune cum se întâmplă lucrurile în Middle East și eram așa și eu la rândul meu mică, plină de temeri când am ajuns în Dubai în 2017 și am văzut că nu e chiar totul așa și că trebuie să învăț să o iau de la zero, pentru că ceea ce învățasem până atunci nu mai era la fel cum se întâmplau lucrurile în Dubai. Aici era totul mult mai încet, oamenii mai liniștiți. Dacă trebuia să faci ceva astăzi, poate se rezolva peste o săptămână. Și atunci am învățat și de la ei ceva. Am avut emoții la început când am ajuns, pentru că nu știam ce să crezi și cum va fi. Care a fost primul zid așa mai rezistent de care te-ai lovit în Dubai? La nivel de percepție, de mentalități? Da, poate diferențele dintre bărbați și femei. Poate asta a fost pentru mine de ce m-am ferit și chiar mi-a fost teamă, pentru că știam că în primul rând trebuie să aștepți ca ei să-ți întindă mâna. Noi venind din Europa cu o altă cultură și o altfel de înțelegere, mai ales când e vorba de business. Și atunci am învățat, am fost la câteva întâlniri unde eu nerăbdătoare, fiind și voiam să dovedesc anumite chestii, am întins eu mâna și am așteptat. Și atunci am zis, da, ok, stai, de acum trebuie să mă liniștesc, dacă asta este cultura lor, aici trebuie să învăț eu și trebuie să aștept. Știu că tu ai o fetiță și că pentru moment ai ales ca ea să crească în România. De ce Da. ai luat decizia aceasta?
Mi s-a părut și din punct de vedere financiar, dar și din punct de vedere al familiei, pentru că văd aici destul de des, sunt foarte mulți tineri și europeni care vin, își fac familie aici, au copii aici, îi duc la școală, dar să știi că nu bucuria aia, dacă te uiți la copii, nu bucuria aia cum este la noi, să stea 6 luni de zile afară. Aici, vara, cam 4 luni le stai pe la mall și nu poți să zici că au foarte multe chestii de făcut afară, să se joace, să interacționeze cu diferite chestii. Și atunci am zis, măcar copilăria ei să-și o trăiască acasă, cu familia, cu bunicii, să vadă cum este. Și pe viitor, cum vezi pentru ea un parcurs? Ți-ar plăcea să aibă o experiență asemănătoare, multiculturală? Da, cu siguranță, da, aș vrea să facă o școală diferită, adică aș vrea să înceapă probabil școala în România și să o continue undeva în afară, acum depinde unde vom fi atunci, pentru că aș vrea să vadă și ea diferențele culturale și aș vrea să înțeleagă și ea că sunt lucruri diferite în lume și că are ce să învețe. Cum mi s-a întâmplat și mie și soțului meu la fel, sunt chestii. Soțul meu, de exemplu, a făcut liceul în Canada și am învățat, am văzut amândoi că sunt chestii diferite și că ai nevoie de o astfel de experiență în viață. Cum crezi tu că te-a ajutat ca om experiența aceasta în mai multe culturi? Dacă ar fi să te uiți la anumite trăsături care s-au dezvoltat în timp și care te ajută acum față de o persoană care poate nu are această experiență. Am învățat să accept și cred că să am răbdare. Cred că astea sunt cele mai bune calități, să spunem, dobândite în urma acestor experiențe. Răbdarea, cred că răbdarea asta a fost cea mai importantă. Când te lovești de alte naționalități și alte sisteme și vezi că totul merge mult mai lin, atunci zici, ok, stai că eu sunt pe repede înainte și atunci haide să lăsăm lucrurile să meargă mai încet și vezi, ți se deschid, să știi, cu cât rezolvi chestiile, nu să tărăgănezi, dar să le rezolvi într-un alt timp, vezi lucrurile diferit și vezi că, stai că mai există și posibilitatea asta și posibilitatea asta. Ei, eu înainte eram așa, hai le rezolvăm acum, terminăm acum și poate existau alte șanse să rezolvăm lucrurile într-o altă manieră. Cât de ușor este să îți faci prieteni în Orientul Mijlociu? Oamenii sunt foarte deschiși, mai ales că sunt foarte multe naționalități. Prietena mea cea mai bună este din Turcia și cealaltă este din India, din Goa. Și dacă e să nu ne asemănăm deloc, tocmai pentru că nu ne asemănăm deloc, ne înțelegem foarte bine. V-ați împrietenit în Dubai sau erați deja prietene din celelalte experiențe ale tale? Ne-am împrietenit în Dubai. A fost o experiență, am ajuns să vorbim, să ne înțelegem și vorbim acum în fiecare zi. Din punct de vedere profesional, aș vrea să te întreb dacă ai văzut eventuale schimbări, evoluții sau regrese în diferitele culturi în care ai fost, pentru că tu practic ai făcut același lucru peste tot pe unde ai fost. Cu siguranță în ultimii ani, dacă eu atunci când am ajuns în 2012 să lucrez în industria asta, Middle East-ul nu avea potențial în a produce content, în a face seriale sau filme. De 5-7 ani se vede o diferență uriașă. Au învățat din afară cum se face, au învățat, s-au deschis foarte, foarte mult la experiențe și la păreri din afară și atunci au început și ei să aibă un content foarte bun. Se vede influența din vest, se vede și atunci influența din Asia la fel. Sunt convinsă că peste încă 5 ani Middle East-ul o să fie și mai buni și o să se vadă asta în contentul pe care o să-l producă. Dar unde vezi că poate să ajungă partea aceasta de content în general, nu neapărat doar în Middle East? Adică, din punctul tău de vedere, care e potențialul? Asta este o întrebare pe care cred că toată industria și-o adresează.
Din ultima perioadă, broadcasterii au început să producă contentul lor. Nu mai există diferența asta colosală între producător și cumpărător. Sunt mult mai mulți producători de content. Mergem către technical, totul, adică dacă ce era linear înainte, televiziunile normale, au ajuns și ele să devină destul de tehnice, au VOD-uri, acum au foarte multe platforme de streaming și totul se va îndrepta în direcția asta, suntem convinși. În România s-a creat așa un fel de imagine ideală a Dubaiului și aș vrea să te întreb, tu care locuiești acolo de mai mulți ani, ai putea să ne spui care este diferența între viața reală din Dubai și ceea ce vedem noi ca turiști, efectiv? Da, Dubaiul este un oraș minunat. Este cum este în poze, este și în realitate. Dar trebuie să fii aici câteva luni, nu doar o săptămână cât vii în excursie și să vezi statul în trafic dimineața o oră jumate până la birou. Stai la birou, totul este foarte tehnic aici, inclusiv dacă te duci să faci o programare, totul se face online, totul este digitalizat, ceea ce este un lucru bun, dar după care vezi zi de zi și lucrurile care sunt poate diferite față de poze. Și oameni simpli, există foarte mulți oameni simpli, nu toți au mașini foarte scumpe, marea majoritate închiriază mașinile pentru că este mai ieftin și mai confortabil, dar este un oraș frumos care îți ia ochii la prima impresie. De exemplu, ție ce-ți place să faci în Dubai în timpul tău liber? Dacă este toamnă și primăvară, îmi place să merg pe plajă. Îmi place să stau, să mă plimb, nu să neapărat să stau la plajă, dar să mă plimb pe plajă. Este foarte frumos. Vara nu prea ai ce să faci. Undeva când sunt 50-55 de grade, trebuie să cam stai prin casă. Și iarna, surprinzător, ai ianuarie-februarie, unde este frig. Și atunci trebuie să stai prin casă. Cât a fost cel mai frig? Eu ce-am prins undeva la 7-8 grade, dar era un frig aveam palton, eram undeva îmbrăcată cum erai și în România la minus 20, dar tot îmi era frig, era un frig care ți intra în oase. Pentru mine a fost Din ceva cauza umezelii. Da, exact, din cauza umezelii. Și vara, în schimb, dai în efectul celălalt, ai impresia că toată ziua ai un fion în față și îți vâzi cu 60 de grade, așa. Bănuiesc că după atâția ani lucrați în domeniul acesta al marketingului de evenimente, ai și o viziune legată de cum va arăta viitorul tău profesional și mă interesează dacă te-ai gândit vreodată să faci ceva pe cont propriu. Da. De fapt, atunci când am început, eu am fost, să zicem așa, puțin influențată în chestia asta de marketing de un serial. Mi-a plăcut ce era acolo, mi-a plăcut tot ce făceau și am zis, într-o bună zi o să-mi deschid și eu propria mea agenție. Ce serial? Se numea cu Don Draper, Mad Men. Mad Men. Da, am fost impresionată de serialul ăla. Eram fix atunci la început, cred că am văzut primele episoade, când am intrat în lumea asta marketingului și asta mi-am dorit. Mi-am dorit să am agenția mea, să fac și eu toate proiectele lor mari, tânără fiind, cu speranța. Și am zis, da, într-o bună zi voi face asta. Dar mai am foarte, foarte multe de învățat. Apropo de asta, care sunt lucrurile pe care crezi că le mai ai de învățat de acum înainte? Și personal și profesional. Personal, aș vrea să fiu, să nu mai fiu poate așa implicată. Și colegii mei și managerii mai mari ai mei tot timpul spun asta, că sunt foarte stresată, că mă implic prea mult, dar asta fac pentru că îmi pasă. Cel puțin evenimentul la care lucrez acum l-am produs de la zero în 2018 și consider că este copilașul meu. Acum mai am unul, deci am 2 copilași și sunt foarte implicată și aș vrea poate într-un fel să mă detașez puțin. Asta cred că aș vrea să învăț. Nu știu cum încă, sper că voi reuși în câțiva ani, odată cu maturitatea și
înaintarea în vârstă să fac și profesional, cred că tot timpul ai de învățat ceva. Tot timpul apar lucruri noi, mai ales acum cu digitalizare și cu tehnologia, vor apărea metode noi, va trebui tot timpul să fii pus la punct cu ce se întâmplă, ce apare și asta chiar cred că mereu ai ceva de învățat în marketing. Cu toate platformele, cu tot ce se întâmplă. Uite, apropo de ce îmi spui tu de învățat, mi-a venit acum în minte o idee apropo de negociere, având în vedere că tu lucrezi într-o țară preponderent musulmană, o țară arabă. Trebuie să negociezi foarte multe lucruri. Ai avut momente în care ai fost într-o situație de a negocia cu un furnizor european sau de pe alt continent și a trebuit să dai explicație poate unui superior sau cuiva din lumea arabă de ce ai făcut așa și nu altfel sau cumva să mediezi relația între cele două părți astfel încât să fie totul ok? Da, s-a întâmplat de câteva ori, mai ales când eram la început, era diferența de cum negociau europenii, pentru că noi lucrăm foarte mult cu europeni, cu companii din America, ei vin cu o mentalitate și lucrează într-un anumit fel și companiile din Middle East lucrează altfel și atunci era foarte complicat la început cum să-i fac să înțeleagă pe amândoi că nu asta e soluția și trebuie să găsim o soluție orice ar fi, că vine evenimentul, bate la ușă în 2 luni. Și a fost destul de greu să-i fac la început să înțeleagă, dar cred că a fost nevoie de unul singur să înțeleagă că după care toată lumea s-a dat și a văzut că asta funcționează, ok, hai să mergem pe ideea asta. Mai ales eu care, fiind european, veneam, arătam altfel, erau sceptici la început, ok, știe ce vorbește, știe ce face, nu știe ce se întâmplă și mi s-a dat prezumția asta, să zicem, de nevinovăție și așa am început. A fost greu, primul an a fost foarte greu. Poți să ne dai un exemplu de astfel de situație în care a trebuit să tranșezi un pic lucrurile? Da, erau clienți care nu înțelegeau cum să utilizeze o platformă de meetings, cum facem noi, cum procedăm noi pentru evenimente. Ei nu mai folosiseră asta, trebuia să intri ușor să le explici. Pe de altă parte, vânzătorul care venea cu experiență în utilizarea astfel de platforme nu avea răbdare și tu încercai să-l faci și pe vânzător să înțeleagă, ok, stai puțin, hai să facem și așa și să-i dăm, haide, uite, îți mai oferim asta, hai să te mai îmbunăm puțin, dar să faci și cumpărătorul să se grăbească puțin, să înțeleagă că totul se întâmplă acum, că înțelegem cu siguranță modalitatea lor de lucru, dar trebuie să pornim și să facem ca evenimentul ăsta să meargă, dar trebuie să o facem astăzi. Și a fost primul an, ți-am zis, a fost destul de complicat pentru mine. Uite, apropo de marketingul evenimentelor, cum este un eveniment în Middle East și mă gândesc acum la detaliile cele mai de bază, de la efectiv flow-ul clientului prin eveniment până la aranjare, cum pui mâncarea, ce fel de mâncare ai la eveniment, în Middle East față de orice altă țară în care ai lucrat tu, sunt niște lucruri de care chiar trebuie să ții cont? Da. În primul rând trebuie să ții cont că aici sunt băutori de ceai și de cafea. Și ăsta este primul lucru la care trebuie să te gândești dimineața la 9. Adică să fii sigură că la 9 dimineața tu ai cafeaua servită la eveniment. Și mai trebuie una după amiază. Mâncarea trebuie să ai grijă cam ceea ce pui pe masă, astfel încât, fiind un eveniment internațional, trebuie să fie pentru toată lumea. Trebuie să ai grijă cum faci invitațiile pentru eveniment. Pentru că unii vor înțelege poate diferit. Asta a fost pentru mine la început o chestie nouă. Nu erau invitațiile normale pe care le foloseam pentru Europa sau pentru Statele Unite. Trebuia să fii mult mai personal, să spunem, ca omul să-ți răspundă înapoi la invitație. De cele mai multe ori, invitațiile pentru eveniment am fost să le duc în persoană, ca să fiu sigură că vor veni la eveniment. Dar poți să ne dai un exemplu de cum adică să fii mult mai personal?
în sensul de cum ne-am gândit noi că ar fi o invitație, domnul X sau doamna, avem plăcerea de a vă invita la evenimentul X, care va avea loc în data D, vă rugăm confirmare până în data D. Și am făcut și eu la început. Asta este standard, invitația standard. Până am văzut că nu îmi răspunde nimeni. Și nu știam ce se întâmplă. Și cum ai descoperit? Vedeam că mail-urile ajung, invitațiile sunt citite, dar nu venea nimic înapoi. Și pui mâna pe telefon, o dată, de ori, de 5 ori, de 20 de ori. Oamenii primeau, îți spuneau, da, le-am primit. Și nu se întâmpla nimic, adică nici măcar la telefon nu spuneau, da, vin, da, nu vin. Totul rămânea așa, foarte misterios, nu știai niciodată ce se va întâmpla. Până când am înțeles, am vorbit cu câțiva colegi de-ai mei care sunt din Middle East și mi-au explicat. Irina, nu așa funcționează lucrurile aici. Te duci la ei la birou, beți o cafea și atunci îți va spune că vine la eveniment. Și așa a fost. Primele, după ce Dar am e-mailul aflat... îl trimiți înainte. Da, mail-ul îl trimiți înainte, dar tu știi că mail-ul ajunge. Numai că tu nu primești niciodată răspuns. Și să știi că a fost suficient să mă duc odată pentru ca anul viitor să nu mai fie nevoie. Adică anul viitor mă știa, chiar dacă fusem odată la o cafea, la ei la birou. Mă știa, contează foarte, foarte mult interacțiunea umană pentru ei. Foarte mult. Și ideea asta de față în față, să beau ei o cafea împreună. Și anul viitor nu mai era nicio problemă. Primea mail-ul și știa că da, e de la mine, îmi răspundea în secunda 2. Poate nici măcar nu îmi răspundea pe mail, îmi trimitea un mesaj pe WhatsApp. Da, Irina, am primit, vin. Foarte interesant. Da, și să știi că foarte, foarte mult contează aici interacțiunea pe WhatsApp mai mult decât a trimite mail-uri. Cam prin 2019 am aflat și eu, ți se răspunde și totul este mult mai repede rezolvat dacă conversația are loc pe WhatsApp. Bine de reținut și pentru noi, cei care încă nu avem treabă cu Middle East, dar cine știe, poate dintre cei care ne urmăresc chiar au intenția de a lucra acolo și atunci e bine să știe ce așteaptă. Acum, pe final, aș vrea să-ți mai adresez așa câteva întrebări din acestea scurte și care țin foarte mult de tine ca persoană. De exemplu, care este relația ta cu disciplina? Părinții mei făceau așa puțin, când eram mică, că eu am o problemă, chiar se gândeau că aș putea avea ceva. Mie îmi plăceau totul să fie aranjat, mie îmi place și acum să fie aranjat la linie. Poate chiar asta e o problemă pe care i-am implementat-o cumva și fetiței mele. Încerc să mă detașez și de asta și să nu fiu chiar așa de drastică, dar da, îmi place să am o rutină, îmi place să... Cred că este vorba de a deține control și cred că asta are legătură și cu jobul. Plecând de la ce mi-ai spus acum și uitându-mă la următoarea întrebare, îmi imaginez că rutina ta de dimineață trebuie să fie una foarte riguroasă, așa este? Este puțin militarească să spun așa. Trebuie să mă trezesc în prima care se trezește, trezește copilul, trezește soțul, pregătește copilul de creșă, du-l la creșă, după care mă duc la sală. Asta pentru mine este un lucru destul de important. Am făcut sport și aș vrea să fac sport în continuare, poate dacă nu mai fac la nivelul pe care l-am făcut, măcar de întreținere, să spun așa. Și după care, undeva la 8:30, încep munca. Cam așa este programul meu de dimineață în fiecare zi. Și la ce oră se termină munca? Asta nu se știe niciodată. Când se termină. Se termină când se termină. Programul ar fi la ora 6, dar nu se știe niciodată. Mai ales când este înainte de evenimente, durează. Adică sunt și sâmbete lucrate, sunt și duminici lucrate. Așa este. Și cum îți revii după o zi din aceasta foarte grea? Cel mai mult îmi place să ies la plimbare. Plimbările lungi, să nu mai văd nimic, să nu existe telefon, să nu existe nimic și să mă joc cu fetița mea. Cam asta fac în fiecare seară, după amiază. După amiază târzie, să-i spunem așa. Hobby-uri? În afară de sală și plimbări? Îmi place să citesc și să ascult foarte multă muzică și podcasturi, dacă înțelege. Apropo de întâlnirea noastră de astăzi.
Da, chiar îmi face plăcere să ascult podcasturi, să aud experiențe de viață ale oamenilor, mă liniștește într-un fel. Care este ultimul podcast pe care l-ai ascultat? O să fie amuzant. Este a lui Bobonete. Ok. Înseamnă că a fost o perioadă mai stresantă în viața ta. Da, chiar aveam nevoie să spun, de multe ori simt nevoia să ascult ceva amuzant și zic, ok, hai, ce ascult acum? Și a fost primul care mi-a ieșit în cale, am zis, ok, e perfect, mă va Așa bine este. dispus. De multe ori avem nevoia asta de evadare și Da. umorul este o evadare foarte bună. Pe final, aș vrea să te întreb, uitându-te la tot ce se întâmplă astăzi în jurul nostru, care crezi că ar fi abilitatea cea mai importantă pe care tu ai vrea ca fetița ta să o aibă pentru viitorul ei? Adică dacă ar fi să te gândești la ea și la ce se întâmplă în ziua de astăzi, ce crezi că ar fi cel mai important ca ea să învețe? Să facă diferența între bine și rău și să o facă cât de repede, pentru că la cum evoluează lucrurile și vezi copii acum la 11-12 ani, dacă ne uităm în urmă, noi la 11-12 ani poate încă ne jucam cu păpușile. Acum undeva ei trebuie să se maturizeze destul de repede, din păcate, cred eu. Și asta aș vrea, poate de ce mi-e cel mai frică, că aș vrea să înțeleagă diferența dintre bine și rău la o vârstă destul de fragedă și să facă alegerile potrivite pentru ea și pentru vârsta ei. Cred că asta este ce îmi doresc cel mai mult pentru ea. Și un gând inspirațional pentru oamenii care ne urmăresc acum și care poate nu au avut până acum curajul de a-și urma visele, cum le-ai spune tu așa într-o frază de final că orice este posibil? Cum nici eu nu credeam că voi avea parte și șansa asta de a face parte din industria media la 22 de ani, cred că niciodată nu trebuie să te oprești. Și dacă ți se pare că acum faci ceva și că ești departe de a-ți realiza visul sau de a pleca într-o altă direcție, nu spune niciodată nu. Nu te lăsa bătut de ideea asta, nu există, trebuie să nu faci, nu poți, nu. Întotdeauna se poate schimba ceva. Mâine, mai ales acum în zilele noastre, mâine poate să fie o oportunitate, o altă oportunitate care să-ți deschidă alte orizonturi. Chiar cred că putem să schimbăm industrii și joburi acum, poate părinții noștri nu puteau să o facă și nouă ne este mult mai ușor și putem să ne adaptăm mult mai repede. Cred că avem șansa să facem lucruri mărețe dacă chiar ne dorim. De exemplu, și cu asta clar închei, care a fost drive-ul tău apropo de acest dacă chiar ne dorim? De ce ți-ai dorit tu cel mai mult să reușești? Am vrut să le arăt părinților și surorii mele că pot să fac ceva la care nu m-am gândit niciodată și a fost ceva la care am sperat, dar nu era nimic tangibil. Era ceva aici și poate visul meu era undeva într-o stea foarte, foarte, foarte departe. Și am încercat câte puțin, mi s-a oferit o șansă și am zis, asta este șansa mea, nu pot să o ratez, fac orice să pot să ating acest gol. Și mândria poate din ochii părinților mei când le-am spus, când am venit acasă și le-am spus ce s-a întâmplat, cred că asta a fost cea mai mare satisfacție, dar cred că mai mult de atât a fost sora mea care atunci era la început, să zicem, de viață, avea 18 ani și era foarte, a zis, dacă tu ai făcut asta, o să pot să fac și eu ceea ce vreau. Și pentru mine a fost wow.